Ne aflăm la o mănăstire cu profundă însemnătate spirituală din județul Suceava, unde se derulează un proiect de modernizare termică de mari proporții, realizat cu tehnologie de ultimă generație. Este instalat un sistem complet de încălzire și răcire conceput de AI Heating Solutions, echipat cu pompe de căldură aer-apă de înaltă eficiență, produse de Alpha Inotech, un brand recunoscut la nivel european pentru fiabilitate și performanță. Întregul montaj este realizat cu profesionalism de către K-Data Prest, care asigură integrarea tuturor componentelor într-un sistem inteligent, complet automatizat, adaptat specificului clădirii și nevoilor zilnice ale comunității monahale. Sistemul deservește un ansamblu de clădiri cu o suprafață totală de aproximativ 1000 de metri pătrați, incluzând o bibliotecă, un muzeu, săli multifuncționale și spații de cazare. Toate construcțiile beneficiază de izolație termică performantă, ceea ce reduce pierderile de căldură și maximizează eficiența energetică. Cu o putere instalată de 90 de kW și funcționare în cascadă, pompele de căldură se adaptează dinamic în funcție de cererea reală de energie, asigurând climatizare optimă indiferent de sezon. Sistemul funcționează silențios, nu emite noxe și nu folosește combustibili fosili, fiind o soluție sustenabilă, perfect compatibilă cu rigorile unei zone protejate și cu valorile mănăstirii. Este un exemplu de armonie între tradiție și inovație. O intervenție discretă, dar esențială, care aduce confort, economie și respect pentru mediul înconjurător.